dragilor, și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Victoria și astăzi vă invit din nou la un tutorial. Astăzi vom tricota un plover început de jos în sus, cu mânica răscroită și lucrată de sus în jos, direct pe răscroială, nu este cusut. La fel vom lucra decolteul în V și vă voi explica cum calculați voi după dimensiunile voastre răscroiala la sub braț și pentru a obține dimensiunile dorite. Deci, ploverul este lucrat cu andrel numărul 4, firul are 230 metri într 100 de grame, este 100% lână, este un fir nordic, norvegian. Deci, ploverul încă nu este spălat, după spălare sper să mai așeze și ochiurile și din lungime. Bun, haideți să dăm la o parte și facem calcule. Bun, înainte de calcule, noi facem mostra și măsurăm. După ce am spălat mostra, și eu am în 10 cm, 10 cm, 20 ochiuri. Asta înseamnă că într-un centimetru, 2 ochiuri. Bun. Circumferința bustului. Eu am circumferința bustului de 100 cm. Și mai adaug câțiva centimetri pentru lejeritate, spre exemplu 5 sau 6 cm. Și egal cu 106 cm. Bun. Acești 106 cm înmulțim la 2 ochiuri în centimetru și egal cu 212 ochiuri. 212 ochiuri. Bun. Având în vedere că o repetare de model este de 16 ochiuri, aceste 212 împărțim la 16 și ne dă 13,25 sau ceva gen. Rotunjim pentru că avem nevoie de simetrie și voi face 7 repetări de model în față și 7 în spate, deci voi avea 14 repetări de model, aproximăm 14 repetări de model, da? Repetări. Eu am lucrat circular, dar dacă lucrați separat partea din față și partea din spate, atunci montați 7 repetări de model plus 2 ochiuri de margine. Nu uitați că ochiurile de margine le aveți nevoie dacă lucrați separat. Bun. Acum 14 repetări de model dimulțim la 16 ochiuri și avem 224 ochiuri montate. Cu 224 de ochiuri eu încep, lucrez circular și lucrez în înălțime până ajung la sub braț. Acum vine partea răscroielii la sub braț. Răscroiala la sub braț o calculăm după niște formule. Avem, haideți să scriem aici răscroiala. Răscroiala mânicii. Da? Și vom avea nevoie de înălțime de la răscroială, dacă aici avem o răscroială așa. Avem nevoie de înălțime mânici. Da. Se calculează după o formulă standard. În circumferința bustului
circumferința bustului împărțit la 6 plus 5. Asta înseamnă că 100 împărțit la 6 plus 5. Și mie îmi dă 21,6. Și am rotunjit ori 21 ori 22. Da? De asta noi, de fapt eu stăteam și mă gândeam ori 21 ori 22. Deci înălțimea, am calculat-o, că este 21 sau 22 cm. Bun. Asta este formula după care calculați voi la dimensiunea voastră. Acum, aici, câți centimetri scădem noi? Adâncitura. Haideți să-i spunem adâncitura, adâncimea mânicii sau adâncimea răscroielii. Se împarte la fel. Circumferința bustului împărțit la 8 plus 1. Apoi împărțim la două părți pentru că vom scădea o parte din dreapta și o parte din stânga. Împărțit la 2. Și iarăși avem 100. Eu merg pe circumferința mea. Împărțit la 8 egal cu 12,5 plus 1 egal cu 13,5 împărțit la 2 și egal cu 6,75. Rotunjim până la 7 cm. 7 cm ar trebui să scădem noi aici la sub braț. Având în vedere că eu mi-am dorit și în tutorial spuneam scad o repetare jumătate, o repetare întreagă și jumătate din baghetă. Asta voiam să spun eu, dar vrând să spun mai multe și să nu uit, deci am scăzut în așa fel încât am scăzut la sub braț plus această baghetă pentru că nu mi-am dorit-o să stea pe umăr. Așa că eu am scăzut mai mult, eu am scăzut 9 cm, nu 7. Dar iese destul de bine. Deci ar trebui aici 7, maxim 8 la mine. Eu am scăzut 9. Și acum lățimea spatelui. Eu am găsit niște măsurători standard și lățimea spatelui. Noi avem nevoie și de lățimea spatelui. Aici. Pentru mărimea S. Aici avem M, L și XL. Pentru mărimea S 34-36 cm. 34-36 cm. Pentru mărimea M 36-38 cm. L 38-40. Eu am 38 cm. Deci se potrivește și la L și spre un M mai măricel. Centimetri și XL 40-42. 42 centimetri. Astea sunt niște măsurători standard, dar fiecare dintre voi s-ar putea să aveți și alte dimensiuni. Având în vedere aceste calcule, noi ne vom apuca de lucru. Ajungem la sub braț, iar acolo ne luăm după calculele care le-am făcut noi. Eu voi spune după calculele mele, iar voi vă ghitați după înălțimea mânicii, da? Vă calculați câți centimetri aveți în bust. Calculați la fel cum v-am spus eu. Astea sunt două formule care se aplică
pentru răscroiala mânicii. Deci, Andreiele numărul 4, firul 230 de metri într 100 de grame, eu deja l-am bobinat. Voi monta 224 de ochiuri cu metoda clasică. Uite așa, firul de pe bobină vine pe degetul arătător, iar firul care este mai scurt pe degetul mare. Prima dată fac o buclă și apoi încep să montez cu metoda clasică. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, până la numărul necesar de ochiuri. Bun, am montat cele 224 de ochiuri plus un ochi cu care vom uni lucrul la încerc. Deoarece lucrul la început este mai strâns, vom scoate o buclă din această lesă și vom uni lucrul în cerc, dar aveți grijă ca muchea să fie în interiorul cercului, să nu fie răsucit. Uite așa. Uite așa. Și acum așa. Luăm primul ochi montat, iar ultimul ochi montat îl trecem peste primul. De ce ultimul? Pentru că ultimul ochi fiind montat, avem posibilitatea să tragem firul, ca aici la partea îmbinată să nu avem ochi mari, da? Chiar și la final vom trage firul și vom ascunde. Și acum vom începe să lucrăm clasicul 2 ochiuri pe față și 2 ochiuri pe dos, până ajungem la lățimea dorită, 7 sau 8 cm. Uite așa. Așa am lucrat elasticul, acum vom trece la model, însă pentru a începe modelul cu zigzag va trebui să luăm un ochi de la sfârșitul rândului pe dos, deoarece zigzagul este format din 4 ochiuri, iar noi îl vom forma din cele 2 ochiuri pe față și câte un ochi pe dos pe laterale. Deci, ochiurile astea pe față, din mijloc, vor trece mereu spre dreapta și spre stânga, da? Spre laterale și înapoi spre interior, la fiecare rând pe față, se vor muta cu locul, astfel formând acest zigzag. Iar ochiurile care au fost pe dos vor fi lucrate și ele pe față, doar că vor trece, vor rămâne în spatele acelor 2 ochiuri și vor fi lucrate așa. Trecem ochiul pe dos în spatele ochiului pe față, sunt lucrate ambele pe față, iar următoarele 2 se mută la fel. Ochiul pe dos se trece în interior, se lucrează pe față, iar cel pe față se trece în stânga și se lucrează cel pe față. Un ochi pe dos pentru a delimita modelul și următoarele 10 ochiuri pe față. Și urmărim că începem această latură de 10 ochiuri cu 2 ochiuri pe față și se termină tot așa cu 2 ochiuri pe față. Numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da? Deci va ieși și frumos modelul în continuare. Acum continuăm iarăși altă repetare de model. Se începe cu un ochi pe dos. Următoarele 4 ochiuri vor fi schimbate cu locurile, adică primele 2 scot ochiul pe față, se trece în dreapta, ochiul pe dos se lucrează și el pe dos, doar că e în mijloc, și următoarele 2 ochiuri la fel se schimb cu locurile, ochiul pe dos venind în mijloc și lucrat pe față și ochiul pe față din stânga.
iar și ochi pe dos și 10 ochi pe față. Astfel vom repeta tot rândul, iar modelul, cum se lucrează, vă las imediat un tutorial pentru fiecare rând. Da? Vor fi în total 18 rânduri care se repetă până ajungem la sub braț. La sub braț voi lucra ori 30-35 cm în funcție de lungimea dorită. Vreau să văd și modelul cum îl aranjez la sub braț, iar când ajung acolo revin cu alte detalii. Până atunci lucrăm modelul așa cum este. Așa, eu am lucrat 5 repetări de model în sus, plus elasticul și am 36 cm. În lățime am 52 cm neîntins, așa cum stă eu, 52. Acum trecem la răscroială, la sub braț și m-am gândit eu cum să fac răscroiala astfel încât să iasă și frumos și simetric. Și voi scădea de la sub braț 9 cm astfel încât voi scădea o repetare și jumătate de model. Voi scădea un model întreg plus aceste două ochiuri care vin din această baghetă de sub braț. Până aici voi scădea la sub braț. Apoi răscroiala la gât o voi efectua și pe ea și voi lucra, voi scădea aceste 3 repetări de model din față. Vi se pare cam mult, dar noi vom face și bentița și vor fi suficiente. Uite, cam așa. Deci pentru gât vom avea nevoie în jur de 20 cm să lăsăm, dar având în vedere că vom lucra și bentița, noi vom lăsa mai mult. Deci, lățimea umerilor. Haideți să vedem noi acum cu o schemă. Așa, eu am desenat aici cât de cât răscroiala mânicii și acum haideți să vedem cum vom lucra noi. Eu am stabilit că voi scădea o repetare și jumătate. Asta înseamnă că am 18 ochiuri care le voi scădea aici. 18. Și ca să nu le scădem odată, să ne iasă un dreptunghi, da? Un unghi în 90 grade, le vom scădea treptat, astfel încât să obținem această margine curbată. Dacă vom scădea treptat același număr de ochiuri, vom avea o linie oblică, de aceea ne vom ghida după niște calcule standard și astea presupun astfel de calcule. Numărul de ochiuri care l-am stabilit că vom scădea se împarte la 3 și egal cu 6 ochiuri. Asta ce înseamnă împărțit la 3? Înseamnă că bucata asta de răscroială se scade în 3 etape egale. Da? Până aici. Va fi prima etapă, a doua etapă și a treia etapă. În prima etapă, la fiecare etapă, noi avem câte 6 ochiuri, da? Avem 6, 6 și 6. Prima etapă vom scădea toate ochiurile odată, pentru că vedem aici o linie dreaptă. Noi ne ghidăm așa cum vine linia. 6 ochiuri. Și vom scădea totodată 6 ochiuri. Apoi a doua etapă, pentru că vine deja în dreaptă, vom scădea în 2 tranșe. Vom scădea odată 3, mergem iarăși cu rândul, ne întoarcem și când mergem a doua oară, să mai scădem odată 3 din această etapă. La a treia etapă deja, vedem că linia se ridică mai în sus. Vom scădea prima dată, ori scădem de 6 ori câte un ochi, sau prima dată, ca să nu trecem noi brusc la linia asta oblică în sus, vom scădea odată 2 și apoi de 4 ori câte un ochi. Avem 1,
1, 1 și 1. Da? Astfel vom scădea noi toate cele 18 ochiuri. Dacă numărul de ochiuri este impar, spre exemplu, nu aveți câte 6 ochiuri, aveți, spre exemplu, câte 5 sau 7 ochiuri. Da? Dacă aveți 5 ochiuri, atunci numărul ăsta 5 îl împărți la 2, la 2 nu se poate. Veți avea 3 și 2 ochiuri, da? Prima dată scădeți numărul mai mare de ochiuri, apoi 2 ochiuri. Și după care veți mai trece odată iar și la 2 ochiuri și de 3 ori câte un ochi. Tot așa cu un număr mai mare, da? Spre exemplu 7. Scădeți întâi 4 ochiuri, după aia 3. Este ceva logic. Bun. Câți centimetri voi scădea eu? Voi lucra în sus. Voi lucra 21-22 cm. Deci partea asta. Până pe umăr. 21 sau 22. 21-22 cm. Acum, după ce ajung eu la umăr, voi mai lucra încă vreo 3 rânduri scurte ca să facem umărul căzut. Iar atunci când începem rândurile scurte la umăr, vom face și răscroiala pentru gât. Pentru că prima dată vom lucra spatele. Vom face oricum răscroială, deoarece vom lucra bentița și nu vrem ca bentița să urce prea tare pe gât și atunci vreo 3 cm vom face și răscroială. Dar atunci revin cu alte detalii. Nu uităm că și aici vom face răscroială. La fiecare rând pe față vor scădea aceste ochiuri în grupuri, câte 6, 3, 2, iar în partea stângă vom scădea pe dosul lucrului. Eu nu vă arăt pe plovuri mari, ci am o bucățică mică și vom lucra răscroiala mânicii pe această mostră, dar vom scădea același număr de ochiuri care l-am stabilit în schemă. Pentru ca răscroiala de la sub braț sau de la guler să nu iasă în trepte, vă voi arăta imediat cum procedăm noi și cum lucrăm ochiurile. Și ne vom ghida după aceste calcule. Prima dată, la sub braț vom scădea 6 ochiuri. Și se scade cu metoda clasică, adică primul ochi lucrat îl trecem peste următorul. Și avem 2 ochiuri, 3, 4, 5 și 6 ochiuri. Partea stângă o vom scădea pe partea de pe dos, deci lucrăm toate ochiurile pe față până în capătul rândului, acolo ne întoarcem și vom scădea la fel. Am lucrat rândul pe față, acum ne întoarcem pe dos și scădem din partea stângă la fel 6 ochiuri. Primul ochi se lucrat, lucrăm un ochi, primul trecem peste al doilea, avem un ochi scăzut. Al doilea ochi scăzut, al treilea, 4, 5 și 6. Gata, am scăzut ambele părți, atunci punem un punct la cifra 6, pentru că deja am scăzut-o. Și lucrăm ochiurile pe dos până în capătul rândului, apoi când ne întoarcem pe față, scădem 3 ochiuri. Așa, v-am spus că vom lucra scăderile fără trepte și atunci, pentru a evita formarea treptelor, ultimul ochi nu se lucrează. Îl lăsăm pe Andreea, ne întoarcem pe fața lucrului. Acum luăm ultimul ochi lucrat, ochiul nelucrat se trece peste cel lucrat.
și avem un ochi scăzut, lucrăm un ochi pe față, al doilea ochi scăzut, lucrăm un ochi pe față și al treilea ochi scăzut. Astfel vom proceda și partea stângă, deci lucrăm ochiurile pe față până la penultimul ochi, ultimul ochi nu se lucrează, se întoarce pe dos și scădem cele 3 ochiuri. Așa, penultimul ochi l-am lucrat, ultimul nu, ne întoarcem pe dos, luăm ochiul lucrat pe andreaua dreaptă, cel nelucrat îl trecem peste cel lucrat, avem un ochi scăzut, lucrăm un ochi pe dos, al doilea ochi scăzut, lucrăm iarăși un ochi și al treilea ochi scăzut. Astfel am scăzut și cele 3 ochiuri, punem punct, lucrăm toate ochiurile până la penultimul ochi pe dos. Așa, ultimul ochi este nelucrat, întoarcem lucru pe față, luăm ochiul lucrat pe andreaua dreaptă, avem un ochi scăzut, lucrăm un ochi pe față, al doilea ochi scăzut, iarăși un ochi pe față, al treilea ochi scăzut. Lucrăm ochiurile pe față până la penultimul ochi, întoarcem lucru pe dos, avem ochiul nelucrat, luăm și ochiul lucrat pe andreaua dreaptă și trecem unul peste celălalt, avem un ochi scăzut, al doilea ochi scăzut și al treilea ochi scăzut. Astfel mai punem un punct, că am scăzut în grupul de 3 ochiuri. Lucrăm ochiurile pe dos până la penultimul ochi. Așa, întoarcem lucru pe față. Acum va trebui să scădem doar 2 ochiuri, așa că luăm ochiul lucrat pe Andreea, cel nelucrat îl trecem peste cel lucrat, avem un ochi scăzut, lucrăm un ochi pe față și al doilea ochi scăzut. Lucrăm toate ochiurile pe față până la penultimul ochi. Așa, întoarcem lucru pe dos. Luăm ultimul ochi lucrat pe andreaua dreaptă, cel nelucrat îl trecem peste cel lucrat. Mai lucrăm un ochi pe dos. O scădem și pe al doilea. Așa. Și punem punctuleț că am scăzut. Iar acum vom scădea de 4 ori câte un ochi. Lucrăm iarăși până la penultimul ochi. Ochiuri pe dos. Așa, întoarcem lucrul pe față. Luăm ochiul lucrat pe Andreea, avem 2 ochiuri. Acum, cel nelucrat îl trecem peste. Și am scăzut un ochi. Punem, de fapt nu, mai dăm în capul în partea stângă. Să mai scădem un ochi. Și vă arăt din partea stângă, apoi celelalte 3 ochiuri le veți scădea de sine stătător, pentru că este de la sine înțeles cum scădem noi ochiurile singure. Deci, mi-a rămas un ochi nelucrat, întorc lucru pe dos, îl iau pe ochiul, primul ochi pe Andreea, trecem pe cel nelucrat peste cel lucrat. Și iarăși lucrăm ochiurile pe dos până la penultimul ochi. Întoarcem lucru, luăm ochiul lucrat, iar cel nelucrat îl trecem peste. Astfel vom scădea ochiurile singure. Așa, eu am scăzut, ia să vedem noi ce am obținut. Ia uitați, arată muchea fără trepte. Și uite așa. Astfel va arăta răscoiala la sub braț și
și după care vom culege ochiurile și vom lucra mânica, dar până atunci sper că ați înțeles și voi tehnica și nu este greu deloc. Așa, fetelor, eu am lucrat răscroiala la sub braț, mi-e destul de frumos. În înălțime de la sub braț până aici am 18 cm. Deci va trebui să fac răscroiala la gât plus două rânduri scurte pentru umeri, după cum v-am spus, și voi explica imediat cum fac, pentru că eu trebuie să stric din nou. Trebuie să stric, aici am omis două linii, dar atâta cât este lumină. Deci, eu voi rămâne cu ochiurile pentru mânică. Până aici am ochiul pe dos de lângă baghetă. Am 18 ochiuri, 9 cm. Atât îmi rămâne mie pentru umăr. La fel las și pentru celălalt umăr, 9 cm, 18 ochiuri. Celelalte ochiuri le voi scădea la gât, dar acum ar trebui să lucrez rândul pe față. Voi scădea aceste două baghete și pătratul din mijloc, baghete și două ochiuri de lângă. Haideți să fie așa. Și după aia vom mai scădea în două rânduri pe față încă o dată 5 și o dată 4 sau o dată 5 și o dată 4. Până le scad pe toate. Deci voi scădea în 3 rânduri, în total voi avea 6 rânduri încă în înălțime, la 18 voi ajunge la 21 cm cum mi-am dorit. La umăr, dacă eu am 18 ochiuri, lucrez o dată, las 6 ochiuri nelucrate, mă întorc înapoi, lucrez până în capăt, mai întorc o dată și mai las iarăși 6 plus 6, deja vor fi 12 ochiuri nelucrate și voi lucra celelalte 6, iar la următorul rând le lucrez pe toate și mă întorc cu ochiurile încheiate. Atunci când voi scădea acele 4 ochiuri de 2 ori la răscroiala gâtului, atunci voi face și rândurile scurte. Da, în înălțime v-am spus, acum am 18 și plus încă 6 rânduri voi avea 21. La gât voi încheia, nu uităm, ultimul ochi nu se lucrează, se ia nelucrat ca să evităm treptele, așa cum v-am explicat aici. Și astfel vom lucra partea din spate, iar la partea din față revin cu alte explicații. Bun, am scăzut. Uite, așa arată umerii. Și acum vom trece la partea din față. Bun, acum scăderile la sub braț le vom face exact la fel cum am făcut și la partea din spate, doar că aici pe mijloc, vedem care este mijlocul, eu am aici pătratul, dacă aveți alt model, atunci stabiliți care sunt ochiurile de mijloc. Dacă aveți un număr impar de ochiuri, atunci lăsați doar un ochi pentru bentița care vom lucra, iar dacă aveți număr par de ochiuri, atunci vom lăsa 2 ochiuri. Deci eu va trebui să las aici 2 ochiuri. Pe acest marcator ochiurile vor fi nelucrate și de acum încolo partea dreaptă voi scădea așa după schemă care urmează. La fel cum am scăzut spatele, iar aici pe mijloc voi lăsa 3 ochiuri, un ochi de margine plus 2 ochi pe față care vor merge așa în linie, iar la fiecare rând pe față voi scădea după aceste 3 ochiuri, câte 2 ochiuri la un loc, spre dreapta. În rest, ochiurile vor fi lucrate cu model așa cum vin și voi lucra până voi rămâne aici în spate, la sub braț voi scădea normal, iar la partea din față voi merge cu scăderi până voi rămâne cu 19 ochiuri pentru umăr sau 18 parcă aveam. Deci număr egal de ochiuri ca și la partea din spate.
Deci, sper că ați înțeles, lucrăm așa cum vine modelul. Când vin ochiurile scăzute, tăiem modelul și lucrăm în sus, iar aceste două ochiuri pe față sau chiar 3, dacă vreți să lăsați, vor forma o linie pe diagonală și va arăta foarte frumos partea din față. Deci am lăsat mijlocul și merg în continuare scăderi din stânga și scăderi din dreapta și lucrez partea dreaptă. Apoi iarăși scăderi din dreapta și scăderi din stânga și lucrez umărul stâng. După care vom coase și apoi vom trece la lucrat mânicile. Așa, după cum vă spuneam, las în așteptare pe un marcator ochiurile de mijloc. Eu am un număr de ochiuri pare și de ce am două ochiuri. Dacă aveam număr de ochiuri impare, atunci lăsam doar un ochi. Bun, am scăzut, am ajuns cu 9 cm, aici am 2 puncte de întoarcere pentru a face umărul puțin căzut. Am cusut și am început să lucrez mânica. Mânica mi iese foarte bine. Și haideți să vedem cum lucrăm noi mânica. Da? Lucrată de sus în jos. Ia uitați cum arată mânica noastră. Aici. Și să deslușim puțin misterul. Se spune că atunci când culegem ochiurile pentru a începe mânica, un minim de 7 cm ar trebui cules, da? Eu am cules 14 ochiuri, asta este 14 ochiuri sunt 7 cm, dar puteam și undeva 8 cm. Bun. Am cules și am cules după formula 3 din 4, adică când culegem ochiuri din rânduri, atunci este important ca să culegem doar 3 ochiuri din 4 rânduri, deoarece rândurile noastre în înălțime sunt mai lungi decât în lățime și atunci, culegând din fiecare ochi, din fiecare rând, veți obține prea multe și va ieși prea larg, îngrețit aici mânica. Dar când culegem ochiuri din rânduri, este important că să culegem doar 3 din 4. Am cules doar această latură 3 din 4, apoi am început să lucrez rânduri dus-întors. La rândurile dus-întors am început să culeg ochiurile de margine și acum deja logic privind, noi mergem tot așa în rânduri și atunci, lucrând rânduri dus-întors, noi vom lucra într-un capăt, vom avea odată o întoarcere pentru 2 rânduri și vom culege la fiecare capăt doar un ochi de margine. Un ochi de margine sunt 2 rânduri, da? Să nu culegeți mai mult sau să culegeți 3 din 4, cum am mai văzut în alte tutoriale. Nu, aici deja lucrăm rânduri, da? Lucrăm în jos și atunci ar trebui să ne ghidăm la fel. Atâtea rânduri să facem câte sunt și la partea din față, atâtea rânduri să facem și la mânică. Am cules câte un ochi de margine până imediat vă arăt unde. Aici avem schema după care am scăzut noi, da? Și acum noi culegem ochiurile, aici am cules 7 cm și am început să lucrăm rânduri dus-întors până am ajuns la punctul unde am scăzut 2 ochiuri. Aici nu vom mai culegem doar un ochi, dar vom culege 2 ochiuri. Mergem în partea dreaptă, iarăși culegem 2 ochiuri, ne întoarcem înapoi și vom culege nu 2, ci vom culege 3, așa cum ne arată schema noastră. Culegem iarăși din dreapta 3, ne întoarcem în stânga, iarăși culegem 3, iarăși din dreapta 3 și ne întoarcem ultima dată, culegem 6 ochiuri. Asta este schema și este foarte, foarte ușor de lucrat. Respectăm aceleași creșteri ca și scăderi și vom obține mânica corectă. Acum las deoparte această mânică pentru că voi lucra pur și simplu drept în jos, iar acum haideți să culegem ochiurile și să începem să vă arăt
cum lucrez eu rândurile de întors, astfel încât să obținem marginea cât mai curat posibil. Așa, aici avem cusătura de pe umăr și acum ar trebui să culeg 14 ochiuri de pe umăr, da? Deci 7 dintr-o parte și 7 dintr-o parte. Mă uit la ochiurile de margine și am 1, 2, 2 ochiuri, voi culege 3, din 2 ochiuri de margine voi culege 3 ochiuri și încă 2 ochiuri de margine voi mai culege 3 și în următorul, nu culeg din următorul ochi, ci din aceste 2 fire dintre ochiurile de margine. Eu îi spun noduleț ca să ne înțelegem. Deci introduc andreaua în acest noduleț. Scot un ochi. Este primul ochi. Apoi, ochi de margine. Și v-am spus, din 2 ochiuri de margine, eu voi culege 3 ochiuri. Și atunci, ochi de margine, noduleț. Ochi de margine. Sunt 3 ochiuri din 2 ochiuri de margine. Apoi, iarăși, ochi de margine. Încercați să strângeți ochiurile cât mai bine pe Andreea. Pe primul rând este important ca să nu obținem găuri. Și iarăși avem noduleț și ochi de margine. Deci eu am 2, 4, 6, 7. Astfel voi culege și de pe cealaltă latură. Văd unde sunt ochiurile de margine. Aici trebuie, am cusătura și va trebui să introduc. Am primul ochi. Strâng mai bine. M-am uitat aici cum vin. 1, 2, 3, 4 și aici avem nodulețul. Exact la fel. Ochi de margine. Nodulețul, adică introduc andreaua între aceste 2 fire. Dacă veți întinde ochiurile, veți găsi și iarăși al treilea. Iarăși ochi de margine, noduleț. Să știți că este doar primul rând, aceste 14 ochiuri care le culeg eu. Este puțin mai complicat și mai ales că eu stau la cameră aici să vă arăt și mi-este mie mai greu. Dar în mod obișnuit nu este atât de greu. 2, 3, deci am, vedeți că se văd grupurile a câte 3 ochiuri. Din 2 ochiuri. Și al doilea noduleț. Îl caut aici frumos. Am firul. La mine și firul nu mă prea ajută că e lână. Bun, am găsit și am ridicat. Poftim. Am 14 ochiuri. Acum întorc lucru pe dos. Primul ochi se ia nelucrat și strângeți foarte bine, chiar să fie pe vârful andreielii, primul ochi, după care lucrați normal. Și eu dacă am 14 ochiuri, la mine modelul vine 10 ochiuri pe față, apoi ochi pe dos și ochi pe față. Am ochi pe dos. Dacă lucrați simplu, atunci veți lucra doar ochiuri pe dosul lucrului. Uite așa, strângem firul cu care am început, dar la sfârșit oricum îl vom strânge. Și acum ne uităm când ajungem în capăt, da, am lucrat ultimul ochi și luăm ochiul de margine. Tot timpul vom culege ochiurile de margine și acum nu înțepăm, noi suntem pe dosul lucrului, nu înțepăm andreaua să culegem ochiul astfel, pentru că vom obține un ochi pe dos pe fața lucrului, ci introducem andreaua din față
luăm ochiul și l-am scos. Ne-am întors pe fața lucrului. Stați să îndrept eu lucrul. Așa. Și acum, primul ochi ne-a lucrat, îl strâng foarte bine pe Andreea. Lucrez așa cum vine modelul, ochi pe față, ochi pe dos, iarăși 10 ochiuri pe față. Că așa îmi cer mie modelul. Ochi pe dos și ochi pe față. Acum urmărim următorul ochi de margine. Și v-am spus, doar din ochi de margine de acum încolo. Am lucrat pe față. Ne întoarcem pe dos. Primul ochi ne-a lucrat. Îl strângem foarte bine. Și lucrăm modelul așa cum vine. Eu voi lucra în jos, iar când ajung la punctul unde ar trebui să culeg câte 2 ochiuri, vă voi arăta. Ia uitați, iarăși am ajuns, am lucrat ultimul ochi și acum iau pur și simplu ochiul de margine, de pe față spre dos, ridic ochiul și întorc lucrul pe față. Primul ochi ne-a lucrat și îl strângem foarte bine. Lucrăm modelul așa cum vine. Eu am modelul ăsta în pătrate. Iarăși ochi pe față. Ultimul ochi se lucrează și urmărim ochii de margine. Întoarcem lucrul, luăm ochii nelucrat, îl strângem bine pe Andreea și lucrăm modelul așa cum vine. Dacă credeți că vă iese mai ușor, atunci puteți pune marcatoare la punctul unde ar trebui să începeți să adăugați mai multe ochiuri. Și haideți să vă arăt imediat cum. Deci eu cred că ați înțeles până aici. Am ochi de margine, introduc din față spre partea de pe dos și ridic ochiul. Și uite, așa, deja arată destul de bine lucrul nostru. Marginea arată foarte bine. Bun, astfel vom lucra culegând câte un ochi și lucrând modelul cum ni se cere. Și hai să vedem cum arată modelul meu și unde am început eu să scad mai multe ochi. Deja se vede punctele unde am scăzut mai multe ochiuri, dar eu voi pune un marcator. Noi am scăzut, de fapt eu am scăzut 18 ochiuri. 18 ochiuri, dar 4 le-am scăzut câteodată la fiecare rând, câte un ochi. Acum număr. Am 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Aici, unde este ochiul ăsta pe dos, sunt 14 ochiuri. Eu când ajung aici, încep să adaug deja câte 2 ochiuri. Astfel procedez și partea cealaltă. La ochiul pe dos îi pun un marcator. Și atunci voi lucra lejer, luând câte un ochi de margine de o parte și de cealaltă, până ajung la marcatoare. Aici, când ajungem la marcatoare, atunci vă arăt eu cum. Așa am lucrat. Am ajuns la marcatoare, le-am scos marcatoarele pentru că nu avem nevoie de ele și acum vom adăuga, conform schemei, ochiurile. Prima dată vom adăuga câte 2 ochiuri într-o parte și în cealaltă parte. Deci, eu acum
am adăugat. Da, acum sunt pe partea de pe dos și ar trebui să adaug 2 ochiuri. Dar ce voiam să vă spun? De acum încolo ochiurile, vedeți că noi nu mai mergem să culegem ochiurile din rânduri, ci culegem direct din ochiuri. Și acum va trebui să culegem din fiecare ochi, adică urmărim unde este ochiul, aici este ochiul, următorul ochi este ochi pe față, de aici culegem, da? După aia vom culege 3 ochiuri și tot așa mai departe. Acum suntem pe dosul lucrului, iar aici pe față, pe dosul lucrului avem un ochi pe față, da? Din acest ochi pe dos introducem mandreaua și ridicăm un ochi, da? Iar al doilea ochi este acest ochi pe față. Deci am ridicat 2 ochiuri. Ia uitați. La fel, primul ochi nu se lucrează, iar următoarele ochiuri se lucrează conform modelului, da? Așa am ajuns și în partea stângă. Acum v-am spus, iarăși culegem 2 ochiuri. La fel, prima dată este din acest ochi pe dos, îl caut să iau ochiul fix din ochi, strâng și următorul ochi este ochi pe față. Nu mai iau din ochiurile de margine, ci direct din ochi. Mă întorc înapoi pe dos, iau 3 ochiuri, mă întorc pe față, iarăși iau următoarele 3 ochiuri. Aici este ușor de văzut, noi luăm din ochiuri și tot așa mai departe până terminăm schema. Acum eu am luat de 2 ori 2 ochiuri, adică dintr-un cap, din partea dreaptă și din partea stângă, pun aici un X. După ce iau 3 ochiuri, pun și un X, iarăși 3 ochiuri, iarăși pun un X și la final voi avea 6 ochiuri. Și cele 6 ochiuri se iau la fel din ochi, ochi în ochi, ia uitați. Deci să nu mai luăm noi din ochi de margine, ci direct din ochi și va veni modelul în continuare la această mânică. Aici este sub brațul, da? Aici am mânica încheiată și aici am cules ochiurile și vine bagheta, model, iar baghetă și tot așa mai departe. Deci eu voi lucra până la sub braț, apoi lucrez circular. Mânica voi lucra așa dreaptă, nu mai scad din ea pentru că am model și nu-mi permite modelul. Adică aș putea, dar nu se vede prea bine. În fine, eu lucrez drept, iar înainte de manșetă voi face niște scăderi și acolo revin și lucrăm mai departe. Așa, eu am lucrat o mânică. Am 6 repetări de model întregi, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 3 rânduri pe față, după care am scăzut. Din 80 de ochiuri care le am eu la mânică, am rămas cu 40, înseamnă că am redus ochiurile, scăzând câte 2 ochiuri la un loc, dar m-am orientat ca din aceste baghete să continue 2 ochiuri pe față. La fel am început modelul. Din 2 ochiuri pe față am început fiecare baghetă, astfel vom lucra noi. Haideți să vedem cum. Deci eu am deja bagheta, după baghetă v-am spus, bagheta va fi 2 ochiuri pe față, după baghetă urmează 2 ochiuri pe dos. Deci iau 2 ochiuri la un loc pe dos, o dată, 2 ochiuri la un loc pe dos a doua oară, apoi urmează 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri la un loc pe față, iarăși 2 ochiuri la un loc pe față, 2 ochiuri la un loc pe dos și acum iarăși 2 ochiuri la un loc pe dos, iau din spate și vine bagheta din 4 ochiuri, voi lua 2 ochiuri la un loc pe față spre dreapta, întorc ochiurile și iau 2 ochiuri la un loc spre stânga, 2 ochiuri pe față. Apoi continuu iarăși
2 ochiuri la un loc pe dos, 2 ochiuri la un loc pe dos și așa până rămân doar cu 40 de ochiuri. Voi lucra manșeta, am lucrat-o de 14 rânduri, apoi o închei la fel coacul. Dacă nu știți cum se încheie coacul, vă voi lăsa link în descriere și veți lucra și voi. Dacă nu vă descurcați coacul, atunci cu metoda clasică, dar strângeți un pic ochiurile și veți obține la fel o scădere foarte frumoasă. Așa, am terminat mânicile, acum va trebui să lucrăm, să culegem ochiurile și să lucrăm bentița la anchior și vom începe să culegem ochiurile de pe umăr, însă vom culege ochiurile cu un număr mai mic la andreile decât cele cu care am lucrat până acum. După care vom schimba andreilele înapoi, iar acum pentru a evita formarea găurilor vom lucra cu andreile mai mici. Sau, puteți să lucrați mai strâns cu aceleași andreile. Și vom culege la fel cu aceeași tehnică, din 2 ochiuri de margine vom culege 3 ochiuri, adică din 4 rânduri vom avea 3 ochiuri. Luăm primul ochi de margine, apoi între aceste 2 ochiuri de margine avem 2 fire, e ca o punte din 2 fire, dar dacă le desfacem, aici nu prea se vede, dacă le desfacem, eu îi spun noduleț și introducem andreaua și scoatem al doilea ochi, al treilea ochi din ochi de margine. Deci am scos 3 ochiuri din 2 ochiuri de margine. Iarăși urmează ochi de margine din mijloc, scoatem al doilea, pardon, și al treilea, iarăși din ochi de margine. Următorul ochi de margine, între ochiurile de margine avem al doilea ochi și al treilea. Și formăm grupuri a câte 3 ochiuri. Astfel vom culege până ajungem la ochiurile din mijloc, cele 2. Acolo, acele 2 ochiuri le vom lucra pur și simplu pe față. Apoi vom continua și partea stângă la fel. Iar când ajungem la spate, vom culege în fiecare ochi. Iar noi va trebui, deja când culegem ochiurile la spate, să numărăm ochiurile și să jonglăm în așa fel încât să avem un număr divizibil la 4, pentru că elasticul nostru este de 2 ochi pe față, 2 ochi pe dos. Iar dacă aveți elasticul de un ochi pe față, un ochi pe dos, atunci veți avea nevoie de un număr divizibil la 2. Deci, ochi de margine, noduleț, ochi de margine, iarăși ochi de margine. Da, ia uitați. Se vede. Noduleț și ochi de margine. Ia uitați-vă, eu am ajuns aproape la marcator. Am câte 3 ochiuri, da? Iar ultimul ochi de margine, îl iau pur și simplu ochi de margine și scot marcatorul. Iar aceste ochiuri vor fi lucrate pe față. Unu, 2. Îi voi pune marcator pentru că vreau să știu care este mijlocul și continui să culeg ochiurile.
la fel. Iarăși căutăm ochii de margine. Strângem bine și începem să culegem ochi de margine, noduleț și ochi de margine. Iarăși ochi de margine. Iată, se vede noduleț, ochi de margine. Așa. Am 13 grupuri a câte 3 ochiuri până la marcator și 13 grupuri după marcator. Acum culegem ochiurile de la spate și v-am spus în fiecare ochi vom scoate alt ochi. Avem ochi pe dos. Din ochi pe dos scoatem un ochi, apoi urmează ochi pe față, alt ochi și tot așa mai departe. Până vom scoate sau culege toate ochiurile. Așa aici coborâm tot așa din ochi. Avem ochi pe față, mai avem aici unul. Uite, astfel noi vom culege ochiurile și este destul de frumos. Încercați să strângeți foarte bine ochiurile la primul rând. Al doilea rând deja veți lucra normal. Așa, eu am 128 de ochiuri și ar trebui să verificați și să calculați cum începeți ochiurile, să le lucrați pe umăr, astfel încât cele de la marcator, da, din mijloc, să fie ochiuri pe față. Deci ar trebui pe dos, pe față, pe dos, pe față, tot așa. Eu încep cu 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos, ca cele pe mijloc să-mi iasă pe față. Și voi lucra astfel elastic 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos, până la ochiul dinaintea marcatorului. Da? Noi la marcator avem 2 ochiuri, ochiul dinaintea marcatorului îl las nelucrat și lucrăm împreună. Deci lucrăm 2 ochiuri pe față, capul ăsta la final îl voi ascunde și 2 ochiuri pe dos. Iarăși 2 pe față, 2 pe dos. 2 pe față, 2 pe dos. Bun. Avem 2 ochiuri înaintea marcatorului, vor fi ochiuri pe dos. Și lucrăm unul, iar următorul îl voi lua la un loc cu ochiul de pe față din dreapta. Deci noi avem 2 ochiuri din mijloc, ochi pe față din dreapta și ochi pe față din stânga. Ochii pe față din dreapta se ia la un loc cu ochi pe dos din dreapta lui, iar următorul ochi, hai să scot marcatorul ca să fie mai clar, următorul ochi întorc ambele ochiuri și le iau la un loc spre stânga. Astfel, ochiurile pe față vor fi tot timpul deasupra și vor forma o linie, iar celelalte de laterale vor fi ascunse în spatele acelor 2 ochiuri. Și ar fi trebuit să fie ochi pe dos, mai lucrăm ochi pe dos și lucrăm elastic, 2 pe față și 2 pe dos. Lucrăm astfel tot rândul până ajungem iarăși la ochiurile de mijloc. Eu voi pune iarăși marcatorul ca să ne ghidăm. Uite așa. Și lucrăm elastic până ajungem iarăși la ochiul dinaintea ochiurilor de mijloc. Bun. Avem iarăși ochiurile pe față din mijloc, iar ochiul dinainte celor 2 este pe dos și îl întoarcem. Luăm 2 ochiuri la un loc spre dreapta, iar ochiul din mijloc
îl îndreptăm și îl luăm împreună cu cel de pe dos spre stânga. Și iarăși lucrăm deja 2 ochiuri pe față, 2 pe dos, 2 pe față, 2 pe dos. Astfel vom scădea până ajungem noi la înălțimea dorită, dar vom scădea la fiecare rând 2 ochiuri la un loc spre dreapta și 2 ochiuri la un loc spre stânga. Și lucrăm bine pisată de lată cât de lată vă doriți voi. Așa, uitați-vă câte rânduri am lucrat eu. Cred că este suficient, nici nu vreau să închid prea tare anchiorul. Încep să închei lucru cu andrelele, cu metoda clasică. Nu fac cu acul și vă arăt imediat cum. Oricum, marginea, să știți că este blocată puțin cu abur, să nu vă speriați dacă la voi iese cam strâns. După blocare se va aranja. Mie îmi trebuia ca să arate lucrul, să pot să vă arăt. Deci am ajuns cu lucru pe umăr, de acolo de unde am început, și acum lucrez 2 ochiuri pe față. Primul lucrat îl trec peste ultimul. Încercați ca ochiul să fie fix pe Andreea, să nu fie prea largi și nici prea strâns. Aș fi putut să lucrez la fel cu croșeta și așa, ochiurile pe dos se lucrează pe dos, iar ochiurile pe față se lucrează pe față, la încheiere. Vă spuneam că aș fi putut încheia cu croșeta, dar mă tem că tensiunea lucrului să fie alta și nu vreau să fie prea largă marginea. Astfel vom încheia până la, iarăși penultimul ochi. De fapt, nu penultimul ochi. Până la primul ochi înaintea celor 2 de mijloc. Acolo vom efectua iarăși o scădere spre dreapta și una spre stânga și totodată vom încheia lucru. Da? În loc de un ochi vom lua 2 ochiuri la un loc. Haideți să vă arăt acolo când ajung. Bun, am ochiul pe dos înaintea celui central, îl întorc și îl iau la un loc spre dreapta, apoi primul ochi îl trec peste celălalt scăzut. La fel procedez și cu următoarele 2 ochiuri, se iau la un loc, iar următorul ochi se trece peste și acum continuăm să lucrăm 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos, scăzând ochiurile. Uite așa. Așa, am terminat. Am rămas cu un ochi și cum închei eu ca această margine să nu ne iasă întreruptă. Deci, trag firul prin ultimul ochi și uitați cum avem noi muchia asta. Cu ajutorul unui iac vom încheia și acum căutăm primul ochi care l-am scăzut noi. Știți că vine din ochiul de față. Deci, luăm primul ochi. Este asta. Așa. Era să iau penultimul. Deci, asta este primul ochi care l-am scăzut noi. Acum firul vine dintr-un ochi, da? Introducem în ambele laturi a primului ochi scăzut, tragem firul și introducem înapoi în ultimul ochi scăzut, scoțând acul pe dosul lucrului. Uite așa. Am format tot un ochi. Muchia este neîntreruptă. Ia uitați. Și acum suntem pe dosul lucrului. Ascundem acest capăt, luând o latură a unui ochi pe față. Prima dată voi introduce în primul ochi. Așa. Acum urmărim una din laturi
Și eu merg până în capăt. Tragem ca firul să se aranjeze, să așeze. Iar acum mă întorc înapoi pe cealaltă latură puțin. Uite așa. Și am ascuns capătul. Pot să mă duc încă o dată înapoi. Prin ochi pe dos. Și uite așa. L-am ascuns. Muchea arată foarte bine. Și acum urmează să-l spăl. Voi tăia capătul. Dar v-am spus de fiecare dată eu las vreo 2 cm sau chiar mai mult. Și le tai abia după spălare. Și uite așa arată bentița noastră lucrată. Aici arată cam lăbrățat, dar după spălare se vor aranja ochiurile. Se va bloca. Mi-mi place foarte mult cum a ieșit. Atât bentița cât și restul plovorului. Abia aștept să-l spăl și să-l probez. Iar vă mulțumesc că mă urmăriți. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Mi-ar fi de folos dacă ați distribui și acest tutorial. Apăsați pe butonul roșu pentru a fi la curent cu următoarele mele tutoriale. Iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!